Salutare lume, bine m-am găsit la un nou episod. Eu sunt Nati și astăzi facem un nou vlog. Astăzi e video în care v-am spus că am o surpriză pentru voi. În acea cutie de acolo, nu știu dacă se vede pe cameră. În Brașov școlile s-au închis, așa că am un pic de timp liber pentru că nu mai fac naveta. Pierdeam cam o oră jumate pe navete și acum ora asta jumate aș putea să filmez pentru voi. Lăsați-mi în comentarii cum e situația voastră în orașul vostru. Chiar sunt curios să știu, aveți grijă, feriți-vă, purtați mască și respectați regulile autorităților, pentru că nu putem să facem momentan nimic altceva în privința acestui lucru, acestei pandemii. Hai să trecem la video nostru, uităm ce se întâmplă în lume pentru 10 minute, cam cât durează videoclipul ăsta. Pentru început vreau să clarific o chestie care mi s-a adresat de foarte multe ori, o întrebare care o primesc constant. Deci dacă îmi vedeți mesajele pe care le primesc pe Instagram, majoritatea sunt cu aceeași întrebare. Întrebarea sună cam așa: este bună trotineta asta? Primesc mesaj cu link-ul la mai multe trotinete și mă întreabă: este bună trotineta asta? Asta este bună? Care e cea mai bună dintre asta? Și la fel și cu piesele. Vreau să răspund odată și pentru totdeauna la întrebarea asta. Nu există cea mai bună trotinetă, nu există cea mai bună piesă de trotinetă, nu există cea mai bună trotinetă de parc, nu există cea mai bună trotinetă de street. Hai să explic de ce nu există cea mai bună trotinetă. De exemplu, dacă eu am deck Aztec și Tenor Fox are deck Lucky, care e cel mai bun deck? Mie îmi place Aztec-ul, Tenor Fox îi place Lucky. Nu există, nu ai cum să compar două piese. De exemplu, ziceam că am și eu deck Lucky, da? Și Tenor Fox are deck Lucky. La mine, că mă dau un pic mai ciocan, s-a rupt deck-ul. La Tenor Fox nu. Înseamnă că Lucky e un deck prost? Nu. Înseamnă că m-am dat eu prost. Și de asta nu există termenul de cea mai bună trotinetă. Părerea mea, cea mai bună trotinetă este cea care îți place ție cel mai mult. Cea la care ești fericit să o vezi mereu când te dai, cea pe care te simți tu cel mai bine când te dai. Chiar dacă este street și te dai park, cu ea chiar dacă te dai park și te dai... Chiar dacă este de park și dai street, cu ea nu contează. Atâta timp cât tu te simți bine pe trotinetă, îți place, atunci acea trotinetă e cea mai bună variantă pentru tine. Eu mi-aleg piesele pentru că îmi plac cum arată și pentru că, da, mă uit uneori la greutate sau dacă nu sunt prea grele, dar asta e preferința mea specifică. De exemplu, streeterii nu se uită la greutate, se uită la mărimea deckului, ceea ce nu mă uit, înțelegeți? Ca să concluzionez acest punct, cea mai bună trotinetă e cea care îți place ție cel mai mult. Punct. Ok, video-ul ăsta e făcut mai mult pentru începători în caz de vreți să vă cumpărați o trotinetă și nu știți site de unde să vă cumpărați, nu știți brandul de trotinetă. Acum o să vă enumăr eu câteva branduri de trotinetă, după care să vă ghidați să vă alegeți o trotinetă care vă place. Și la final vă arăt surpriza. Shoutout lui Gizmania. Gizmania este un magazin de trotinetă din Cehia. Transportul este doar 5 euro. Aveți trotinete foarte multe și custom și complete-uri. Complete-uri o să vă arăt eu astăzi și o grămadă de piese. De acolo m-am luat eu deck-ul cu gaură din videoclipul anterior. Dacă nu ați văzut, aveți un link în descriere. Trotinete pe care vi arăt nu e un top, nu intră o ordine anume descrescătoare sau crescătoare. Este o ordine aleatorie. Prima trotinetă pe listă avem Root Type R Scooters Black and White. Chiar îmi place foarte mult cum arată trotineta asta. Are 3,6 kg. De obicei, compliturile sunt un pic mai grele dacă v-ați face pe piese trotineta, dar la început nu trebuie să fie greutatea o problemă pentru voi. Pentru că la început nu o să săriți în aer foarte mult, nu o să dați foarte multe whip-uri sau buttercup-uri sau braiuri sau etc. O să dați tail whip flat și poate în rampă. Deci nu are sens să vă luați o trotinetă ușoară pentru tail whip. Eu la început aveam un Complete MGP VX3 Nitro și după aia, după ce am devenit mai bun, mi-am schimbat ușor deck-ul și ușor piese și mi-am construit o trotinetă custom. Dar acest lucru s-a întâmplat în decursul la vreo 3 ani, deci faceți voi o idee. Avem așa deck de aluminiu, ghidon de oțel care este un pic mai rezistent, poate și un pic mai greu. Sistemul de compresie este standard, adică IHC. Pe deck și pe furcă vă puteți pune roți până la 120 de mm. Roțile standard sunt de 110, dar dacă vreți vă puteți pune roți de 120, care sunt un pic mai mari. Scuzați că întrerup deja topul, dar mi-a venit acum un topic în minte, azi care am primit foarte multe întrebări. Acel topic este bună înălțimea trotinetei pentru mine, am 1,75 m de exemplu. O altă chestie, nici asta nu există cea mai bună înălțime pentru trotinetă. De exemplu, trotineta mea e mult mai înaltă ca lui Cota. Cota are o trotinetă foarte mică. La fel cum trotineta lui Sound Daisy, de exemplu, este mult mai mare ca a mea, deci asta ține tot de preferință. Dacă vă simțiți voi confortabil pe ea și vă place, atunci ai înălțimea perfectă. Următoarea trotă este Lucky Cruise Scooter. Chiar îmi plac foarte mult piesele Lucky și compliturile Lucky. Dacă nu știți, Tenor Fox are complituri la Lucky Scooters și Codiflom are custom signature parts, are deck custom și roți Codiflom și cred că și complete are Codiflom.
Sunt doi rider profesioniști, Thunder Fox aproape să mai dă și el un pic, dar Cody Flom este un rider foarte, foarte bun de la Lucky și se dă foarte, foarte bine pe trotinete de astea. Are și un complete aici. Trotinetele Lucky sunt un pic mai ușoare ca cele Root. Tot asta are 3 kg 395. Aici avem ghidon de aluminiu, la fel și decu. Diametrul maxim la rost poate fi 110, deci aici nu poți să spui 120. Vedeți, fiecare are beneficiile ei. De exemplu, la Root avea ghidon un pic mai tare, aici e un pic mai ușor și de aluminiu, pentru că acolo e de oțel. De exemplu, aici poți să spui rost de 110, la Root de 120. Lucky are trotineta mai ușoară, Root are trotineta mai grea. Deci sunt multe avantaje și dezavantaje la fiecare trotinetă. Acum depinde ce cauți tu la o trotinetă, ce îți place ție, ce îți dorești tu de la o trotinetă. De aia nu există cea mai bună trotinetă. Tot revin la punctul ăsta, dar e ceva foarte important pentru că primesc extrem de multe mesaje, vă spun eu. Eu acum vă spun doar un model de trotinetă, dar sunt mult mai multe modele de la acel brand. De exemplu, de la Lucky e și Prospect, Thunder Fox, Cody Flom și acelea Crew. Înțelegeți? Sunt mult mai multe. Vă dau așa un ghidaj după care să vă luați o firmă, o Lucky. Dar puteți să intrați pe Gizmania și să vă alegeți aici ce trotinetă vreți voi. Dacă mă urmăriți pe mine de ceva timp, știți că promovez trotinetele MGP. Chiar îmi plac foarte mult, sunt foarte faine și trebuie să fie pe această listă. MGP Origin Pro Faded Scooter Black, cu verde așa frumos. Are 3 kg 470, putem să ne punem roți de maxim 120 pe furcă și de 110 pe spate. Deci practic, dacă vrei să-ți pui roți de 120 pe ambele, ai nevoie de alt deck. Deci să zicem roți maxim 110 practic. Avem așa, ghidon de oțel, sistem de compresie standard, IHC și deck de aluminiu. Îmi plac mult trotinetele MGP, m-am dat pe MGP VX3 Nitro acum ceva timp și chiar mi-a plăcut foarte mult. Nu s-a rupt trotineta, mi-am schimbat-o eu pentru că am vrut să fac o schimbare, să-mi iau ceva mai ușor, că a trecut ceva timp. Acum o să mai număr repede câteva branduri de trotinetă pentru că videoul este deja de lung și trebuie să vă arăt ce am în cutie acolo. Crisp, Ethic, AO, Drone, Blunt, Ethic și multe alte. Acum haideți să vă arăt ce e în pachet. Ok, haideți să vă arăt ce e în pachet, să nu mai țin suspansul. Este o trotinetă Slam Scooter Classic V8. Ok, poate vă întrebați, Nati, ce o să faci cu această trotinetă? Nati, de ce trotineta asta? În primul rând, am primit foarte multe mesaje de la foarte mulți copii care îmi trimit link de la trotinetele Slam. Eu personal n-am avut niciodată o trotinetă Slam și n-am avut ocazie să mă dau pe una sau să văd una în realitate. Poate am văzut, dar n-am avut ocazie să mă dau pe ea. Și pentru că vreau să dau o opinie sinceră de la trotinetele Slam, avem această trotinetă aici pe care o vom testa și să vă spun părerea mea sinceră despre ea. Și mult mai mult de atât, asta o să câștige cineva dintre voi. O să dau giveaway cu ea, da? O să vă trimit eu personal de aici de la mine acasă. Un singur lucru care am rugăminte, aș ruga să se înscrie doar cei care nu au trotinetă sau nu au posibilitatea să-și cumpere o trotinetă și vor una de freestyle. Eu vreau să dăruiesc una cuiva care nu are. Dacă aveți trotinetă, vă rog să nu vă înscrieți pentru că nu are sens să luați șansa altcuiva care poate să primească o trotinetă. Ok, hai să facem unboxing acum. Am mai deschis o dată pentru că eram curios cum arată. Dar o să vă spun părerea mea sinceră despre această trotinetă. Boom! Ups! Boom! Uitați-vă și voi la de cum arată. Chiar arată fain, se simte bine. Aici avem un plastic cu Slam. Singura chestie care pare un pic ieftină la trotineta aceasta, care pare un pic de beginner, este furca, uitați. E ok, nu spun că nu e bună, dar arată un pic ieftină și se simte ieftină un pic, vedeți? E foarte subțire. Acum nu știu cât de bune sunt, o să vedem acum. Ghidonul arată chiar fain, îmi place cum e făcut. Manșoanele se simt super moi. Uitați-vă și voi. La prețul de 120 de euro, cred, sau ceva de genul, care vine undeva la 600 de lei, 500 ceva de lei, 600. Sunt foarte mulțumit și încântat de ea.
bun, o să mă prefac că strâng chestiile astea aici pentru că o să dureze prea mult video după aia. O să iau mâna cu trotineta și să văd cum se simte. Ok, scuzați-mi mizeria de acolo, dar eu am 1,80 m, cam atât vine trotineta. Sper să mă văd în cadru. Ea arată chiar fain, gripul se simte super bine. Mașonele la fel. Se învârte bine. Se simte super solidă, deci nu se simte că ar fi ieftină. Vă spun sincer. Și este foarte, foarte faină pentru începători. Chiar nu mă așteptam. Acum o să vă explic ce trebuie să faceți să câștigați trotineta. Dați un follow la Gizmania pe Instagram și dați un follow și mie pe Instagram și lăsați în comentarii că ați făcut asta și Instagramul vostru, ca eu să pot verifica. Puteți folosi Instagramul părinților dacă nu aveți Instagram voi și o să le dau un mesaj la părinții voștri dacă ați câștigat. Dar vă rog încă o dată, dacă aveți trotinetă, nu vă înscrieți, vă rog frumos. Dacă aveți trotinetă de freestyle, lăsați-i pe alții să câștige care nu au trotinetă sau care nu au posibilitatea să-și cumpere o trotinetă, să câștige acest lucru ca să fie un cadou fain pentru ei. Concursul o să dureze o săptămână, deci până pe 6 noiembrie o să fie concursul. O să vă trimit mesaj dacă ați câștigat și o să anunț pe Instagram câștigătorul. Cam asta a fost cu acest vlog, sper că v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dați un like. Eu am fost Nati și m-am dus. Ciao!